Ok, salutare tuturor și bine v-am găsit la primul video informativ. Ce înseamnă acest ecran negru? Înseamnă că ziua de astăzi s-a încheiat și vin, să zic așa, rezultatele finale care mi le-am programat. Păi, am văzut recent că am ajuns la 10 abonați. Vă mulțumesc foarte mult pentru sprijinul vostru. Și mâine, posibil, am să fac un gameplay pe MacBook. Am un MacBook. Trebuie să-mi ajungă mâine, așa mi-a zis, dar nu știu dacă să-mi ajungă mâine. Dacă să-mi ajungă mâine, am să fac imediat gaming. Și da, vă mulțumesc foarte mult pentru cei 10 abonați. Asta nu este un video deloc special, un video informativ, să zicem. Și da, ce să vă mai zic eu. Vreau să vă mai zic că seriile care le vom face, că de-abia am început, va fi Minecraft cu Cristi, cu Țânțarul, mă țineți minte pe Țânțar, așa, cu niște colegi de mei. Agario, ce să văd, ce serii să mai fac eu? Minecraft nu Minecraft, nu. GTA 5, Wrestling 2016, da, tot, da. Și vedem noi pe parcurs. Și cam acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați, următorul nostru lucru, vreau să ajungem la 15 abonați. Dacă ajungem la 15 abonați, am să fac un video lung, foarte lung. Și da, am fost foarte fericit. Și da, ne vedem data viitoare. Pa!